Сереж, așa e papulea noastră, jertfa noastră. Tează că trebuie Olivia. Oi, și porta și el. Ia că este copacul de cereș. Uite. Am îngrapat și ăștia mocă, templă Olivia. Deci ea pe acolo hapanitul. Походу хапа нету. А ще походу, când și eu venit la poarta pe e s-o dus. De la copac, dar nu știu unde. Mai este o parte și dar văd cum nu știu. Fă! Deci să întoarce așa. Și m-a portat deschis. Vine cu babuța? Fa, vină fuga încoa! Fugi, bежи! Poarta, bля, poarta! Păi mă, eu așa ieși, ne-a luat ochelari, nu, dar ieși asta pe de urmă, ne? La frat la șireș. Uia! O zis Olivia, poходу. Ай, хотеться. Pentru bocării din ceară. Scoate că-ți făcut asta mă. Mă cătat eu tot la 2 ori. Da? Mi-a mușnat. Uite, asta că s-a trezit și atenul ăsta. Asta. Poate că nu m-au cunoscut. Nici pe mine. Am fost la frat la șireș.